Bine ai venit la Povești cu Secrete. Povestea zilei de 1 decembrie, ziua care a unit o țară. De ce sărbătorim ziua națională pe 1 decembrie? Ce s-a întâmplat atunci atât de important încât a schimbat destinul României? Cine au fost oamenii care au făcut posibil visul de unitate? Pentru noi, 1 decembrie nu este doar o dată în calendar. Este o zi a speranței, a curajului și a credinței. O zi în care o țară întreagă a spus, pentru prima dată, același cuvânt, unire. Dar cum s-a ajuns acolo? Ce drum a fost parcurs până la Alba Iulia? Și ce înseamnă astăzi acea clipă de istorie pentru noi? Hai să descoperim împreună povestea zilei de 1 decembrie. Capitolul 1. Contextul istoric. La începutul secolului 20, românii trăiau împărțiți în mai multe provincii. Moldova și țara românească formau România. Transilvania se află sub stăpânirea Austro-Ungariei. Bucovina și Basarabia erau în Imperiul Rus. De sute de ani, oamenii vorbeau aceeași limbă, aveau aceleași tradiții și aceeași credință. Dar granițele îi despărțeau. Visul unei Românii unite trăia în inimile tuturor, de la țărani până la domnitori. După războiul de independență, țara devenise liberă, dar nu întreagă. O parte era sub domnia regelui Carol I, cealaltă sub coroane străine. Timpul unificării nu venise încă, dar ideea era vie. Prin școli, prin biserici și prin cântece, românii își aminteau mereu cine sunt. Cuvântul unire nu era doar dorință, era o promisiune. Capitolul 2. Primul pas spre unitate. Unirea nu s-a născut peste noapte. A fost rodul a zeci de ani de luptă, gândire și speranță. Primul pas a fost făcut cu un secol mai devreme, când Moldova și țara românească s-au unit sub domnia lui Alexandru Ioan Cuza. Acea unire a fost începutul. Pentru prima dată, românii au văzut că se poate. A urmat domnia regelui Carol I, care a consolidat statul și armata. România a devenit un regat respectat în Europa, dar Transilvania, Bucovina și Basarabia erau încă departe. În acei ani, oamenii au înțeles că adevărata libertate nu înseamnă doar granițe, ci unitate, un singur popor, o singură țară. Capitolul 3. Drumul spre Alba Iulia. Primul război mondial a schimbat totul. România a intrat în luptă alături de marile puteri pentru a-și elibera frații din Transilvania. A fost un război greu, cu pierderi uriașe, dar cu o credință de nezdruncinat. Satele plângeau, dar oamenii nu cedau. Pe front, soldații români luptau cu gândul la acasă. În biserici, preoții se rugau pentru pace. În inimile tuturor ardea aceeași dorință, unitatea. După ani de lupte, imperiile s-au prăbușit. Austria și Ungaria au fost înfrânte. Atunci s-a deschis drumul spre visul românesc. Capitolul 4. Ziua Unirii. Dimineața zilei de 1 decembrie anul 1918 a fost rece și senină. La Alba Iulia s-au adunat peste 100.000 de români din toate colțurile Transilvaniei. Țărani, preoți, învățători și soldați, toți purtau în suflet același gând, unirea cu țara mamă. Adunarea națională s-a ținut în Sala Unirii. Reprezentanții Transilvaniei au votat în unanimitate unirea cu România. Cuvintele rostite atunci au răsunat în istorie. Națiunea română din Transilvania se unește pe veci cu România. Steagurile s-au ridicat, clopotele au bătut, iar oamenii au plâns de bucurie. În acel moment, România a devenit una. Capitolul 5. România Mare. Unirea de la Alba Iulia a fost urmată de recunoașterea celorlalte provincii. Basarabia se unise deja cu România în primăvară. Bucovina a urmat în toamnă. Toate aceste uniri au fost confirmate de popor și recunoscute de lumea întreagă. România Mare nu a fost doar un stat mai mare pe hartă. A fost visul împlinit al unui popor. Pentru prima dată, românii din toate regiunile trăiau sub același steag. Anii care au urmat au fost ani de construcție, cultură și identitate. S-au ridicat școli, biserici și instituții. S-a consolidat o națiune.
Capitolul 6. 1 decembrie în comunism și după al doilea război mondial, regimul comunist a schimbat multe. Ziua națională nu a mai fost 1 decembrie, ci 23 august, ziua eliberării. Dar în inimile oamenilor, Alba Iulia a rămas locul unirii. După Revoluția din anul 1989, România și-a recâștigat libertatea. Atunci, 1 decembrie a redevenit ziua națională, nu doar pentru a onora trecutul, ci pentru a aminti valorile care ne definesc: unitatea, libertatea și demnitatea. Astăzi, 1 decembrie, se sărbătorește în fiecare oraș și sat, cu parade, cântece, steaguri și emoție, dar mai ales cu recunoștință. Capitolul 7. Semnificația pentru români. 1 decembrie este ziua în care fiecare român se simte parte dintr-un întreg. Este clipa în care ne aducem aminte că am fost uniți nu prin forță, ci prin dorință. Pentru cei de azi, unirea nu mai înseamnă granițe, ci solidaritate. Să fim împreună la bine și la greu. Să credem în aceleași valori și să privim spre același viitor. Fiecare generație trebuie să ducă mai departe această moștenire. Unirea nu este un eveniment trecut, este o stare de spirit. Concluzie. Povestea zilei de 1 decembrie nu este doar o lecție de istorie, este dovada că atunci când un popor crede în ceva, poate schimba lumea. La Alba Iulia, românii nu au cerut, au decis. Au spus da unei țări unite și libere, un vis născut din sânge, lacrimi și credință. Astăzi, 1 decembrie înseamnă mai mult decât steaguri și parade. Înseamnă amintirea unui moment în care România s-a născut din sufletul oamenilor. Tu ce crezi? Mai simțim astăzi spiritul unirii sau doar îi comemorăm trecutul? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.